Proiectul Aquats, evaluarea automată a calității sistemului de instrumente. Automatic Control Quality Tool System. Acest proiect a fost finanțat cu ajutorul Comisiei Europene. Publicația reflectă doar viziunea autorului, iar Comisia nu se face responsabilă de modul în care este utilizată informația prezentată în cadrul acestuia. Au participat 14 parteneri din 6 țări: Italia, România, Slovenia, Germania, Grecia și Turcia. Capitolul 5. Instrumente de lucru Aquats. Aquats este un proiect finanțat de Lifelong Learning Program, în special de prioritatea și obiectivul Leonardo pentru Ecoavet. Acest proiect include 14 parteneri și 6 țări. Cercetări dezvoltate asupra instrumentelor, rețelelor și formarea pilot sunt cuvinte cheie. Precum indică termenii, acestea te pot ajuta în procedura managementului calității și a programelor online, care pot ajuta la evaluarea performanțelor dobândite la cursuri. La baza Aquats se află instrumente de învățare Ecoavet, Ecoarf. Sistemul Aquats este compus din două părți de bază: indicații, un program online. Indicațiile Aquats sunt compuse din scurtă introducere despre Ecoavet, descrierea particularităților și problemelor specifice domeniului turistic, descrierea instrumentelor de evaluare și dezvoltarea performanțelor în relația cu indicatorii Ecoavet, conținând un set de instrucțiuni. Precum indică termenii, programul online Aquats a fost structurat ca o bază de date a informațiilor și date cantitative pe anumite domenii. Bazat pe o scală de evaluare care are ca și context criteria corectitudinii, evaluatorul poate verifica performanța actuală comparată cu indicatorul Ecoavet. Structura Aquats online are 3 părți: informații generale despre furnizori, descrierea activităților și date, descriptori. Lifelong Learning Program, fiecare utilizator poate introduce datele despre instituția sa pentru a putea crea un util indicator Ecoavet. Date despre instituție, numele instituției, tipul instituției, acreditare, sistemul de asigurare a calității. Colectarea informațiilor despre carieră, dezvoltarea participantului după ultimul curs, crearea unui nou proiect. Unele câmpuri pot fi adăugate de administratorul paginii pentru o mai bună înțelegere și controlul rezultatului fiecărui indicator. Toate datele introduse la fiecare proiect sunt procesate în general de Ecoavet. Proiectul Evaluarea automată a calității sistemului de instrumente. Automatic Control Quality Tool System. Proiectul Aquats, evaluarea automată a calității sistemului de instrumente. Automatic Control Quality Tool System. Acest proiect a fost finanțat cu ajutorul Comisiei Europene. Publicația reflectă doar viziunea